Și pe cineva care se facă la De la locul tău, bate. Doamne, avea și să ajung acasă să dorm. Sora am o grămadă de spălat, știi cum? Te pune la picioare să moară veta de voieminții, dacă nu, uite așa îmi face te-l pune în picioare, uite așa. Aici sus la degete, uite și tu hal de mâini. Uite hal de mâini. Deci nu mai pot, deci nu mai pot. Parcă ultima zi din săptămână și a fost astăzi și ieri să nu mai te gândești când vine vara. Acum mai e cum mai e. Ești mai departe, Ce ai să facă? Ce mai cum ai să facă? Acid nu mai împuși anul ăsta? Du-te și bate, nu mai... Ia! Și-a luat un put în curs. Hai că supă. Pleacă iară, aia nu uite-te la copil. Uite aici, cu ochii pe copil. Bravo, Iusuf, simplu, așa, simplu. N-am de ce să mă bucur. Dominic, urcă, Dominic, n-ai tu treaba acolo. Pune pe YouTube, frate, să punem de YouTube. Da? Da. Da, uite, nu știu. Nu aici la fundaj, acolo. Îi vacă, dă-te la o parte, că n-am țigară, n-am dă-te. De cine dai, mă, dacă Mă frate la bancă. Cine a făcut la bancă? Ai fost și mă la ceva? Bravo! Dă-le gol! Dă gol, Iusuf! Dă gol, Iusuf! Am întrebat pe vorba actuală seară, zic că pleacă în cantonament simplu. Păi nu, că nu începea cu să joace sâmbătă, începe nu știu când. El credea că de... Da, sâmbătă, duminică, zic că de-aia au jucat duminică. Uite-te! Marianu le-a dat descris în vacanță? A? Ți-am zis că mă ba da descris în vacanță. Ești mai departe! Și ți-am zis că... Lasă-l la fundaj și ești mai departe! Ai pus tu bani la ziua lui Mai doamna repede, Marche? Hai, Dominic, atacă mingea, Dominic! Așa, pas! Doamna Marche. Hai. O să vedem. Plătești. După ce? Dacă nu vrei să poți să dau după ce? Am văzut. Corner! Ce corner, mă? Voi dați voi bateți! La portar! Dă-o la portar! Că n-am văzut. Andrei! Bărbatul mi-a zis că-și bagă. Nu știu ce-i place. Joacă mă aproape. Îi da. Nu vezi că ai aruncat de două ori, am câștigat verdele. Bate, bate, că a dat în el. O să vedem. Bravo! Am pus, am dat Dă-le acolo. gol! Păi și am zis. Dacă ne-i dăm, nu știu. Da, atenție, joacă. Du-te să primești, Dominic. Așa. Ai văzut 150 la asta? Bate-l în marge. Da. Mai să ridică pe Atacă mingea, Hilea, nu mai sta pe loc. Când are câte unul, Stai ca să mă duc să mă Oh. Hai, mami! Doamne, mi se pare mult în pune. Da, zic un singur cadou pentru învățătoare. Păi sunt 24, 25, 30 euro. Acum nu te mai grăbești. 30 euro, 100 de lei, 30 de milioane, nu? Nu e liber, te grăbești. Păi ce Joacă ți-i și portar, de, și e hai să zicem mare. așa, de ziua ta ai ții 10 milioane, de 8 martie 10 milioane și de asta mai zic, Nu, de o martie, de prima pe o martie. și de ziua ei. Ei sunt 30 de milioane, pe ei fiecare rasă are câte 10 milioane. Joacă simplu. Simplu. Nu sunt puțini. Și dacă pui 150 ori 30, e încă o dată, mai pe jumătate. Pas, Dominic. Pas mai departe. Să pună ea mai mult. Dă pasul tare. E aia care zice, nu se mai gândește că ea care are un singur copil, ea nu se gândește că eu stau cu chirie, mai sunt alea de plătit, mai e și cantonamente, mai e și antrenamente, mai sunt și până pe lângă asta.
O grămadă. Mă, sau Federico a zis, zice, nu mi se pare că zice, pe puțin scădere, zice, e suficient, a zis. Alex, 6 Da, jumate zice, de nu mari. e adevărat, ce face cu 100 de lei? E și, cum adică ce face cu 100 de lei? Zic, e 30 de copii. Îi zic, nu este 2-3 copii. Eu zic, e suficient. Bravo! Păi da, mă, și de fapt... Chilea! Stop! Păi Chilea! Nu mai sta cu spatele la teren, du-te cu spatele la linie să Nu poți e să până de primești Paște. mingea. Nu mai sta așa! Da. Nu, aia de engleză am înțeles că e decât de prima marțișor în pâine, nu mai faci cu Nici nu te-ai uitat cum eu dai. Nici nu te-ai uitat. Joacă ce vei și ești la margine după pasul la portar. Mai repede! Dar noi dăm prima Urcă din preluare! Bravo! dăm decât de urmare. Nu, a hotărât Chilea ca pasează și cine nu afară. La noi dacă vine cu Joacă cutul de mână de asta, tine cum a mai zis aia, repede. Uite, apiți mingea aia prea băiatul meu mult. crede Moș Crăciun, Uite! Asta așa e. Bravo, bate-ți. Uite că stai mult cu mingea. Îl ai liber, dă-i-o. auzi, asta e altă prostă. Ce zic, mă, dă-mă pasă, trage la 100 de metri, trage mingea afară. Hop! Aia, nu te mai duce la mișcare la portar. Lasă! Stop! Stop! Bă, băiat. Auzi ce urâtă e aia.